ziarul de astăzi. Vreau să vă spun de la început că astăzi participă la ședința noastră exclusiv TV, cărora le spunem binevenit. Ordinea de zi a ședinței este următoarea. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință, pentru că pentru următoarele 3 luni avem nevoie de un nou președinte, cel de astăzi își termină mandatul. Proiect de hotărâre privind aderarea Curii Palanca la Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a devizului general pentru obiectivul modernizare drumul comunal 137 și drumul de interes local în comuna Palanca, județul Bacău. La 4. Diverse. Toate proiectele de hotărâre au fost avizate de Comisia de Specialitate și Comisia Juridică, pentru care vă supunem la votul de azi. Cine este pentru? Mulțumim. Abține. Voturi împotrivă. Dacă ați citit procesele de evaluare de la ședința trecută, le supunem la vot conținutul. Cine este pentru? Mulțumim. Abține. Împotrivă. Președintele de ședință. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință. Pentru următoarele 3 luni. Dacă mai sunt alte propuneri, dacă nu, supunem pe aprobare cine este pentru. Împotriva, abțineri. Următorul punct. Proiect de hotărâre privind aderarea Comunei Palanca la Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău. Prezintă domnul primar. Să vă dau citire. Adresei numărul 365 din 7 mai 2019 a Societății Naționale de Cruce Roșie Bacău. În baza bunelor relații existente între Crucea Roșie Bacău și autoritatea pe care dumneavoastră și onoare reprezentanți, vă trimitem prezenta adresă cu rugămintea de a sprijini demersul nostru, astfel încât primăria să devină membru susținător ca persoană juridică pentru anul 2019, contribuind la sprijinirea financiară și materială a Crucii Roșii Bacău. Crucea Roșie Bacău a intervenit în ultimii ani în numeroase situații de dificultate și criză din județul Bacău. Vă reamintim aici doar de intervenția post-dezastru din vara anilor 2005, 2008 și 2010, dar și de cele de dată mai recente, 2015-2018. De exemplu, familii sinistrate din cauza unui incendiu în localitatea Săucești. Intervenție post-dezastru după inundațiile din primăvara anului 2016. Familii sinistrate din cauza rolitelor de teren în satul Gâșteni, în Arăcăciune. Familii sinistrate din cauza unui incendiu în cartierul CFR, municipiul Bacău. Inundațiile din iunie-iulie 2018, etc. În scopul participării Crucii Roșii Bacău cu forțe, mijloace și bunuri la îndeplinirea ca auxiliară a autorităților publice, a sarcinilor stabilite de hotărârea Guvernului 557 de 2016, Legea 481 din 2004, Legea 215 din 2001, modificată. Vă anexăm fundamentarea propusă privind aderarea la sucursala națională de Cruce Roșie, filiala Bacău, pentru anul 2019. De asemenea, vă informăm că Societatea Națională de Cruce Roșie, filiala Bacău, are deschis contul la Banca Transilvania. Vă adresăm rugămintea a supune aprobării Consiliului Local hotărârea prin aderarea UAT-ului pe care comunale reprezentați la Societatea Națională de Cruce Roșie, filiala Bacău, ca membru susținător. Noi suntem acolo încă din 2001, iar acum am stabilit ei. Pentru susținerea financiară a Crucii Roșii Bacău, vă transmitem
plafoanele minime de cotizație anuale ce pot acoperi acest buget. Noi ne încadrăm între cei cu 3.000, 1 și 5.000 de locuitori, având 3.400, cotizația noastră ar fi între 2.000 și 2.500 de lei. Eu vă propun astăzi, prin proiectul de hotărâre, să aprobăm 2.000 de lei pentru anul 2019. Dacă sunt discuții. Dacă sunt discuții pe această temă. Dacă nu spune spre aprobare, cine este pentru? Împotriva, bine. Următorul nu am. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici a deliniului general pentru obiectivul modernizare piecei 137 și drumul de interes local, comuna Palancul de Cuvacă. Cum știți, prin ordonanța de urgență a Guvernului 114 din 2018 s-a înființat Fondul de Dezvoltare și Investiții. Acel fond de dezvoltare și investiții permite unităților administrative teritoriale și nu numai să se adreseze cu cereri de finanțare pentru maximum două proiecte. Noi pregătim un proiect pentru care depunem cereri de finanțare mâine, dacă astăzi vom aproba de vizul general. Acest proiect se numește Modernizare drumul comunal 137 și drumul de interes local în comuna Palanca, județul Bacău. Vom propune 16 tronsoare de drum. O să dau citire celor 16 tronsoare. În lungime totală de 15.280 de metri, adică de 15 km și 280 de metri. Am încercat să cuprindem toate drumurile din comună. Sistemul de finanțare a acestui fond este de tip împrumut pe 20 de ani. Deci statul de împrumută cu suma de care avem nevoie, iar noi în 20 de ani va trebui să o restituim. În fiecare an, Comisia Națională de Prognoză va stabili exact suma pe care trebuie să o restituim. Avem de asemenea posibilitatea ca în acest timp să depunem cereri de finanțare externă nerambursabilă, iar dacă acele cereri ne vor fi aprobate, atunci putem restitui în integralitate această sumă din fonduri europene și atunci ceilalți rămân pentru comună, pentru dezvoltarea comunei. Să dau citire drumurilor vizate în proiect. Sunt începând, așa cam din vestul comunei, avem așa, Pârâul Șanț, Pârâul Popoiu, drumul vicinal Popoiu 1, drumul vicinal Popoiu 2, drumul vicinal Vălin, zice aici, deși se va numi strada Liliacului în scurt. Drum vicinal Uliță Vice, drum Cuchiniș, drum Pârâul Bisericii, drum Pârâul Cesăren, drum Pârâul Paleștăren 2, drum Ușițoaia, drum comunal 137 de la locuința lui Plăcintă din Cădrești până la locuința lui Fechete din Pajiștea, uliță la Marcel, drum vicinal Voica, drum vicinal Subdeal și drum vicinal Pârâul Paleștăren 1. Cred că n-am scăpat niciunul. Fac precizarea că drumul vicinal Pârâul Ilioaia și cei 700 de metri din 10137 îi vom reabilita prin fonduri de la Compania Națională de Investiții, unde deja am depus cerere și probabil că acolo va veni modernizarea mai repede decât pe fonduri.
valoarea totală a investiției. Adică acelor 15.280 de metri va fi de 26.091.226 de lei. Respectiv, de la bugetul de stat 21.925.400 de lei, de la bugetul local 676.719 lei. Aceste drumuri vor fi prevăzute cu strata asfaltică în două rânduri, în două strate, da? De 6, respectiv 4 cm, de șanțuri, atât betonate cât și din pământ. Eu zic că este un mega proiect care aduce completare comune, ce vedeți, cu proiectele mici, și cele pe fonduri europene, și cele pe fonduri locale, și cele pe fonduri guvernamentale. Așa, mai micuțe sau mai mari cum au fost, se adună încet, încet ca un fel de puzzle și am zis noi acum cu cei 15 km să închidem puzzle-ul, să nu mai avem drumuri. Sau cel puțin în proporție de 95-96% să avem drumurile comunei modernizate. Dacă sunt discuții, dacă sunt discuții, mă cred că s-au omis drumul de la Poște până la Urdea Ioan, Subaru. Drumul de la Poște până la Urdea Ioan s-a omis în mod intenționat acum, pentru că ne cer aviz de la CFR. Cu avizul de la CFR ne-am lungit încă 6 luni, nici de cum mâine n-am putea depune CFR. Încercăm să dăm retragere și la drumurile naționale, pentru că și acolo colaborarea este destul de grea cu cei de la Direcția Regională de Drumuri și Poduri Iași, fapt pentru care vom da retragere de la drumul național 30 de metri, și avea de acolo vom începe investițiile, tocmai să nu ne întârzie obținerea avizelor și implicit să pierdem finanțările. Urmând ca acele mici proiecte, aceea le facem pe buget local. Dacă mai sunt alte discuții? Dacă nu spuneți pe aprobare, cine este pentru? Împotriva, bine. Divers. Diverse până vă gândiți, dumneavoastră, să vă aduc la cunoștință ceea ce v-am spus și acum. Toată această documentație o pregătim, astfel încât în jurul orei 12:30 să o transmitem proiectantului la Iași, care dimineață va pleca de acolo, la București, să depună această cerere de finanțare, la care am obținut un aviz de la Ion, urmează să le obținem și pe celelalte, dar este important să depunem cele de finanțare, să fim acolo, iar în scurt timp, în cât de scurt timp vom putea obține celelalte avize, să le ducem, să le completăm, și eu chiar mi-aș dori ca în această toamnă să semnăm contractul de finanțare. Ar fi o mare realizare să semnăm contractul de finanțare. Și sper și cred în proiectul acesta că se va realiza. După cum ați văzut, bulele salvatorul achiziționat din fonduri europene l-am primit, mi l-au adus, încet, încet îl punem la treabă. Avem șoferul angajat pe acestul de excavator, domnul vice îl inițiază. Așa că avem cu ce interveni în caz de nevoie, să nu fie nevoie. De asemenea, am văzut că apele mari, chiar dacă nu au fost ploi atât de abundente la noi, sau au fost abundente, dar nu au produs mari stricăciuni, au produs și la noi, destul. Deci au afectat
podurile de peste Protuș le-au strâmbat pe toate, și pe cel de la biserică, și pe cel de la Panaite, și pe cel de la Cica. Au fost inundații în acelea. La Recutiș și la Valea Rece, Trotușul a venit mare învolburat și duminică noaptea a făcut problemele pe care le-a luat. De asemenea, au afectat râul Ilioaia din nou, de data aceasta paniciune pe care tocmai îl balasase în această primăvară. Astăzi va veni Comisia Județeană la evaluarea valorilor, urmând ca, funcție de ce stabilește Comisia, să ne orientăm către sursele de finanțare disponibile pentru refacerea acestor drumuri și acestor poduri pe care știți că le reparăm în fiecare an după vehicuri, după inundații. Cetățeni care vreau niște indicatoare, rutiere cu atenție animale. După accidentul care știți că a fost, din mulți traționită, după care la fața niște, sunt care vin cu marge, nu cunosc drumul. Încă să fie niște indicatoare rutiere cu atenționare pentru animale. Sigur. Am comandat indicatoare pentru limita de intrare în sate și de ieșire din sate. Suntem destul de aproape de a constitui acel nomenclator stradal, astfel încât străzile pe care le-am propus noi prin proiect de hotărâre au fost avizate de către prefectură, așa că luna viitoare în ședință vor intra pe ordinea de zi, să fie aprobate. Și aici o să rezolvăm problema celor care duc marfă sau celor străini de localitate, care să-și includă în GPS strada și numărul, iar GPS-ul să-i ducă acolo unde au nevoie. O să facem o suplimentare la comanda indicatorilor, domnului Sigur, să nu uitați, la comanda indicatorilor de intrare și ieșire din localitate, pentru atenție, animale mare, se depune. Se depune în fie. Desigur, trebuie să se circule, chiar dacă drumurile sunt modernizate, trebuie să se circule cu prudență, pentru că uite, suntem la sate și sunt singurele căi de acces, de unde cetățenii își duc animalele la locurile de pășunat și înapoi către gospodării. Dacă mai sunt discuții? Atunci, din Santa Teaba, vă mulțumim pentru participare.